Cred că bucurie pentru toți românii după calificarea asta, mai ales că la meciul la CFR nu s-a terminat foarte bine. Mi-aș fi dorit 2-0, dar mă mulțumesc cu 1-0 în seara. Cum a trăit meciul? Ca toți. Cred că la fel ca și românii de la televizor, pe stadion, cu adevărat, e atmosfera mai aprinsă. E mai dulce victoria în ultimul minut, așa? Atmosfera, cred că Vinicius a mai dat, la Real a mai dat vreo două goluri, precum ăla. Pe CSB-ul va pleca din Ghencea după acest meci, din cauza gazonului special. S-au jucat vreo trei meciuri, le-a jucat FCSB-ul, au jucat și echipa Steaua și cred că au fost vreo 5 meciuri care s-au jucat. Asta am înțeles și eu de la organizatori. Urmează refacerea gazonului. Se reface gazonul. Veți încuraja FCSB-ul și în grupele Europa League? Toate echipele. În special FCSB-ul. Acum, cum se zice, se dă din casă. Primul șpriț pe care l-am băut cu tatăl meu a fost într-un pahar cu Steaua. Asta e. Mulțumesc.